jos, Android. Da. Nu, asta să puneți o poză dacă doriți să trebuie să dați. Dar... Nu, băgar, încă nu a apărut pe piață telefonul tău. De a apărut pe internet, l-a băgat, pe că internet, am văzut în Aici este de jocuri. Îți întrerupe convorbirea. Ședința. Nu, deci ne vedem în 17. Iubită, băiei, maică, că... Sărbători frumoase să aveți. Doamne ajută, o zi faină. Fain telefonul. Asta zic, eu nu văd diferență de la dreapta la stânga. Doar că să difere prețul la el. Unde mergem? Ce mai facem? Am vrut să fac Xerox-uri. Așa.